Așa multă adrenalină îmi oferă, sau nu știu dacă nu e neapărat adrenalină, dar cred că e și adrenalină. Plăcere, așa multă plăcere mi oferă Hula, pentru că este un val liniștit, e o unduire calmă. Nu există un val cu creastă să mă răstoare sau să-mi pună viața în pericol sub niciun fel. La faptul că te ridici odată 1 metru, 2, pe aia cobori, e foarte interesant. E clar că nu e o vreme pentru toată lumea. Schimbăm un pic direcția. Dacă mergem spre dig și nu vrem să luăm digul. A fost vânt, a fost furtună pe mare vreo 3 zile, a bătut estul și când bate vântul din larg, valurile cresc, iar asta este o reminiscență a furtunii și de asta se petrece această fulă. Practic, vântul s-a oprit din bătut, nu mai face aceea creastă la val, dar rămâne ca într-un lichean o onduire. Evident că nu se vede nimic, care pe mine mă distrează foarte tare. Sezonul cred că începe, vreau doar să-mi aranjez un pic prin barcă pentru că e prea mizerie, nu pot să invit oamenii așa. Nu avem încă apă la ponton, dar vreau mai întâi să curăț lemnul, să fac puțină ordine, să scol pe aici, că stă de câteva luni. Și nu pot să, parcă nu pot eu așa să primesc oamenii, vreau să vină să se simtă bine, să se încălzească un pic și să ne apucăm să... Mi-e poftă de midi, mi-e poftă de rapane, mi-e poftă de o zi de stat la ancoră, mi-e poftă de un pește. Am rețete pe care vreau să le încerc anul ăsta, vreau să fac peștele în tigaie cu capac, cu foaie de cop, să fie un fel de cuptor, să pun niște roșii, niște usturoi, niște pătrunjel, niște vin. Aoleu, ce planuri am pentru vara asta, sper să fie totul bine, să montez și motorul al doilea. Am cumpărat un motor de 8 cai Mercury, tocmai ca să am siguranță de plină. Am vorbit și cu prietenii mei și îmi spuneau că și ei și-au pus motor, li s-a oprit motorul de câteva ori. Și de când și-au pus al doilea motor, n-am mai avut probleme cu motorul principal. Deci e și asta un lucru bun, știi? Partea mișto e că am cumpărat un peridoc și o să pot să fac, sper că din ce în ce mai des aventuri și pe Dunăre, la Ghindărei și poate chiar și în Delta. Socrul meu, să-i dea bof cu sănătate, are și lotcă care trebuie un pic reparată și o să vă arăt și cum fac chestia asta, că n-am mai făcut niciodată. Și are și o șalupă. Și acum dacă avem un peridoc, hei, abia aștept să ieșim și pe Dunăre și pe canale și să vă arăt și locuri foarte mișto prin Ghindărești. Și locuri secrete interesante. Da, să înceapă vara, să înceapă din nou timp. Ahoi! Iar în port e super calm, uite ce siaj am. Se vede inclusiv siajul în portul Tomis. Uite, a venit soarele. E prea frumos. Să înceapă sezonul. Să înceapă. Apropo, dacă nu te-ai stat până aici și ești așa pasionat, zi-mi și mie ce vrei să te arăt anul ăsta. Știi vreo rețetă? Îmi dai vreo rețetă să încerc? Îmi dai vreun sfat? Nu știu, comunică cu mine, mi-ar plăcea să vorbesc cu voi, atât cât îmi permite timpul. Nu vreau să promit că dacă o să am 1 miliard de abonați, voi avea timp să răspund. Dar pentru ăștia 2-3 care suntem aici, suntem pasionați, fac tot posibilul să vă răspund. Deci, rețete cu pește, cu midi, cu rapane din Marea Neagră. Aveți ceva? Îmi recomandați? Pescuit, locuri bune de ancorat, locuri de mers prin Constanța, prin Costinești. Zi-mi și mie în comentarii, dacă vrei.